Bine v-am găsit, dragii mei! Astăzi vreau să vă invit la cel mai pufos chec pe care l-am făcut vreodată. Haideți să vedem cum se prepară. Avem nevoie de 5 ouă separate, de 200 de grame de făină, 200 de grame de zahăr, o linguriță de praf de copt, 4 linguri de ulei, 2 plicuri de zahăr vanilat și un praf de sare. Ideal ar fi ca toate ingredientele să fie la temperatura camerei. Pentru început vom începe cu albușurile, pe care le mixăm împreună cu un praf de sare. Pe parcurs adăugăm treptat zahărul și zahărul vanilat și continuăm mixarea până obținem o bezea tare, ca pentru bezele. Între timp vom bate gălbenușurile cu uleiul și când albușurile sunt gata, le încorporăm cu ajutorul unei spatule. Am cernut făina într-un bol și o vom amesteca cu praful de copt. După ce le-am amestecat, le adăugăm și pe acestea în compoziția noastră de ouă. Compoziția obținută o turnăm în tava tapetată cu unt și făină și o coacem în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 30-40 de minute. La final, după ce s-a răcit, pudrăm cu zahăr pudră. Sper că v-a plăcut rețeta și sper să o încercați și voi. Repet, este cel mai pufos chec pe care l-am făcut. Mulțumesc pentru că ați fost alături de mine ca de fiecare dată și vă aștept în continuare cu noi rețete și noi surprize pe canalul nostru de YouTube. Nu uitați să ne dați like și să vă abonați. V-am pupat!